Era odată, de mult, de mult, un păstor pe nume Gorunaș. De la o vreme, prinseră a pieri din ciurda păstorită de el, juncă după juncă, din cele mai frumoase. Căsătenii intrară la bănuieli, iar bietul păstor nu mai știa pe unde să scoată cămașa. Sunt nevinovat, oameni buni, nevinovat! Nici eu nu știu ce se întâmplă cu juncile. Seara când plec cu ciurda către case, le număr și-s toate. De acum ajung între stânci, iar piere câte una. Între stânci se ascunde ceva. Ascunde, nu se ascunde, nouă să ne plătești paguba. Dar eu nu... Caute să dai de urma tâlharului, că așa nu mai merge. O mâine, poi mâine, ne fură și rodul pământului. Păi asta ziceam și eu, să dau de urma tâlharului, dar singur nu pot. Trebuie să mă ajutați și voi. Cum? Să-mi dați un om de încredere care să mâne seara ciurda către sat în locul meu. Și tu? Tu? Eu... Dar cum? Eu mă ipiti între stânci la gura prăpastiei să văd ce și cum. Și de mi-o cădea vreunul în mână. O fi nevinovat, oameni buni. Să-l ajutăm. Merg eu, Gorunașule. Ia ca merg eu. Îți mulțumesc, bade toatele. Îți mulțumesc. Așa, bade toatele, s-a întunecat bine. Acum eu mă pitez după respedea aceea și dumneata treci înainte cu ciurda. Bine, dar stai cu securia pregătită. Eu fi ceva, dă fără milă. Nu mai sunt pice la mână, că nu cau cine-o fi. Fără mi-l fac. Așa. Ia să mă dau mai aproape de prăpastie. Ei, parcă au ceva înăuntru. Acuia cu grozane. Ia-ți junca, doar ai de unde alege. Zmeu? Un zmeu! Ha, ha, tu erai hoțul, a? Da! Te mene în frit, tâlharule! Na, care de juncă, blestematule! Ajutor! Mă prăbușesc! Și uite așa, Gorunaș ajunse mai mult mort decât viu în sălașul zmeilor. Dar nu se arătă înfricoșat. Rotea ochii de la unul la altul, gata să-și plătească scump pielea. Zmeilor, vezi bine, nu le venea la socoteală că un pământean se încumetase să-i înfrunte. Pogan, zmeul cel mai bătrân, își luă inima în dinți și prinse a râde în silă. Ăsta e grozare! Ăsta zici că te-a pocnit în frunte! Nepricopsitul ăsta! Ăsta, Pogane, de văzut nu l-am văzut cum arată că era beznă, dar pumnul nu l-am simțit bine. Ia ca ce cucui mi-a făcut, stele verzi am văzut, zău așa! Pe filovii de vreo stâncă, băi! Nu, mă... Ăsta n-avea cum îți face cucuiul! Acu ținte bine, băiete, dacă te-or simți zmei slab, s-a sfârșit cu tine, viu, nu mai ești de aici. Ce totul poți colodești acolo, nepricopsitule? Ei, ia ca vorbeam cu pumnii mei. De-abia îi țin să nu se repeadă la tine. La mine, măi? Păi, frate, tu nu l-am nimeric ca lumea, că era beznă. Dar acum văd unde dau. Să dai în mine, măi! Cu testul să te pui cu mine. E, că doar n-am venit să te chem la cumetrie. Ia-l binișor, Pogane, ia-l binișor, că ăsta nu știe multe. Să-l fi auzit cum striga când a dat cu ochii de mine. Un zmeu, un zmeu. Îl mănânc frip pe jar și nu o să-mi ajungă. Apoi m-a pocnit cu pumnii în frunte de-am amețit, văzând că-i scapă smulțul lespede și-a aruncat-o după mine. Apoi iar a prins, a strigat: zmeul, zmeul, îl umor, îl umor. Așa a strigat. Apoi s-a aruncat să mă prindă. Să mă sper eu de un țânca ăsta.
De când țân l-am auzit oameni să mănânci zmei? Bancă, ce mai mâncăm dacă ne pică? De-aia m-am și bucurat că l-am văzut pe frate tău. N-am apucat să-i fac de petrecane, că s-a speriat și a căzut. Dar eu fuga după el să-l prind. Dar nu-mi pare rău, că uite poman, în loc de unul dau de doi. Mamă, mamă, ce mai frigăr o să fac. Ce frigări din mine? Un pumn să-ți dau și te fac clar. Auzi? Ce? Aia spun, zmeule. Mă prăpătesc de râs. Să-ți arăt eu ție putere. Iaca, eu nu mai să-mi ciocnesc o leacă pumnii unul de altul și scoți scântei de pot aprinde tot bârlogul vostru. Ia să o văd și pe asta. Și unde scoate Goronaș pe furiș cremenea și amnară și câteva fire de iască și prinde să le scapere ca și cum și-ar lovi pumnii. Iaca! Iaca, vezi? Mamă, ce scântei, ce scântei! Acum mă crezi, Pogane? Ăsta m-a lovit în frunte. Da, are putere, văd că are. Și zici că ai vrea să ne lași în pace? Păi știu eu. Ai mei sunt sus printre stânci și mă așteaptă. Le-am făgăduit pastramă de zmeu. Poate că au și făcut focul pentru frigare, dar dacă mi-ați da în schimb o ciurdă de junci, treacă de la mine, încerc să-i împac, deși sporniți tare, da? Dacă ar fi junci frumoase, s-ar îndupleca. Asta nu se poate. De unde luăm noi o ciurdă de junci? Dacă nu se poate, nu se poate. Gândeam să vă fac un bine. Ia ca șuier să mai vie careva în prăpaste să vă ducă sus. Stai, omule, nu șuiera. Că n-a zis nimeni. Ba, dacă ne dai 2-3 zile răgaz, o facem și pe asta. Așa, deodată e cam greu. Bine, fie și cu răgaz. Să nu ziceți că nu-ți de înțeles. Iaca, vă dau 3 zile. Așa. Da, să nu puneți ceva la cale, că s-a sfârșit cu voi. Nu să facem de asta, voinicule. Ba, drept chezășii de cinste, zic să tragem un ospăt strașnic. Avem niște vine. Așa. Se cuvine să cinstim în voiala. De-acu n-avem de ce ne mai dușmăni. De ajuns cu vorba. Acum, haide să pregătim ospățul. Voinicul o fi ostenit și flămân. Da. O încurcai rău cu zmei. Bine că am răgat 3 zile. În vremea asta trebuie să aflu eu o scăpare. Numai să nu-i ducă în minte la vreo poznă. Ospățul ăsta nu-mi parea bună. Prea se grăbe să mă cinstească. Mă-i preface mort de sete și arunc vinul sub masă. Dar parcă-i aud venind. Gata ospățul, voinice! Da. Ia poftim de cinstește cu noi. Apoi, noroc, smeilor! Noroc. Văd că trăiți bine. Da. Am trăit noi și mai bine de nu s-ar amesteca unii în traiul nostru. Ce i-aș mai învăța eu minte pe ăștia ce-și vâră nasul în treburile zmeilor? Lasă, Pogane. Nu te arăta atât de afric. Știu eu că ți-s dragi oameni. Ți-s dragi, ai? Da, mamă, ce dragi sunt. Pogane, tare dragi. Da, ia spune, voi, micule, de unde aveți voi cei de pe aici atâta putere? Da, de unde? E lucru mare puterea asta. De-aia că vouă vă spun ca la prieteni. Da. Am îmblânzit niște pajuri măestre. Așa. Și ne-am suit cu ele până la izvorul soarelui. În izvorul ăsta, cu totul și cu totul de aur, ne-am scăldat și am căpătat 7 inimi. Iar pumnii mei s-au făcut de cremene. Acu nimeni nu ne mai poate birui. Așa. Întocmai așa. Așa. Dar ce somn mă cuprinde. Unde ziceți că aș putea să mă odihnesc, o leacă? Uite, alături. Aha, uite aici. Aici, uite.
Ia ca și patul, he, că de mult n-am mai dormit în el neam de voinic. Așa. Tare de mult. Încurcaș, grozare. Gata, al nostru e. Pregătesc buzduganile. Să mai așteptăm o leacă. Nu-l aud sporind. Dacă are vreo bănuială. Aș. Buruiana somnului nu iartă. Și un urs ar adormi îndată. Știi ce? Hai să ne prefacem că am adormit noi întâi. Da. Să sporăim ca și cum n-am avea nicio grijă. Da, hai. Hai, vin cu. Dar Gorunaș ce să doarmă? Cum auzi planul zmeilor, își scoase sumarul și căciula, chiti un stâlp de piatră în pat ca și cum ar dormi el acolo, îl înveli, îi puse căciula pe față, se piti și prinse să sforăie mai ceva ca zmei. Grozane, auzi? Da. A dormit. Ia-ți buzduganul și hai. Arde sete să-i crăt capul. Să dai cu nădejde, auzi? Las pe mine. Lasă-mă pe mine! Lasă-mă pe mine, măi! Că-i dau eu una de-i pieri pofta de sfărăit! Ține-mă! E năstrăvan, Pocane! E năstrăvan! Noi ne spetim lovind și el doarme dus! Ai dreptate, grosare! E năstrăvan! Să fugim în grabă! Dacă se trezește, vai de noi! Să fugim, dar unde? La marginea lumii, unde alta? Poate o pune mâna pe rodul pământului. Atunci n-are decât să ne caute. Aici nu mai e de trăit. Hai, pregătește-o dată, da, să fugim. Da, dacă punem mâna pe rodul ăsta, am scăpat de grija mâncării. Dar cum să fugim? Cum să fugim? Suse s-ai lui și ne așteaptă cu focul gata făcut. Mare minune, să scăpăm teferii. Minune ai zis! Și uite ce mai suntem. N-avem noi zbârna. Buruiana minunilor de la mama. O frunză să mestecăm și ne prefacem în eret. Să ne prefacem, că nu-i vreme de pierdut. Bine că ți-ai adus aminte. Dă-mi o frunză, hai. Până la mama pământului. Nu ne mai oprim. Da, știu că s-a speriat procleții de căpățâna mea. Dacă aș fi avut putere, nu mi-ar fi scăpat ei. Mă duc să vestesc cu oamenii, poate ajungem din urmă. Te ajut eu, voinicule, te ajut. Dar ridică-le pe de-asta, să ies la lumină. Ce-ai zis? Cine vorbește? Eu, cerbul stâncilor. Cerbul stâncilor? Și cum ai ajuns aici? Ia stai. Așa, ia. Ia să te văd. Năzdrăvanule, ce ai pățit? M-au prins procleții și m-au închis în hruba asta. Noroc că ai venit tu la vreme. Acum, bine pentru bine. Suie în spinarea mea și hai să te duc ca vântul, ori ca gândul. Ba ca gândul, cerbule, că doar pune zmei mâna pe rodul pământului, 7 ani rămân ogoarele sterpe și iarba și pomii se usucă. Așa? Atunci suie și hai la drum să nu ne scape. Hai! Și goni cerbul ca gândul, dar zmeii o luaseră cu mult înainte și până se ajungă, numai ce aud pe muma pământului strigând. Ajutor! Ajutor! Cum? Ce să? Cine? Ce? Am ajuns prea târziu, cerbule! Prea târziu! Las că nu-i vremea pierdută, n-avea grijă. Trebuie să fie pe aici, pe aproape. Ia, caută în zare și spune-mi ce vezi. Văd 2 păsări. Parcă ar fi ereți. Atunci țin-te bine să-mi umplu odată pieptul cu văzduh. Așa. Și să ne săltăm în slavă. Așa. Vezi? Păsările acelea sunt zmei. Ce?
Ce spui? S-au prefăcut tinereți ca să ne scape. Dar ajungem noi îndată la ei. Flăcăul e în spatele nostru! Flăcăul cu cerbul! Ei, Clozare! Ei, ei! Să-i orbim! Orb nu ne pot face nimic! Ne-am care pe care! Și năvăliră ereții ca niște săgeți. Lovinga și-n dreapta se repezea cerbul cu coarnele și cu copitele, dar ereții erau mai sprinteri și mai ușori. Luptarea așa o vreme rostogolindu-se și lovindu-se, până ce unul din ereți făcu ce făcu și sfâșie blana cerbului. Voinicule! Voinicule, aruncă-se cu ranii că ne scapă! Na! Rodul! Rodul era să-mi scape, rodul! După ei, Clozare! După ei, Pogane! Ține-te bine, voinicule! Acu-i acu! Mă repet în ei și-i arunc până dincolo de noi! Da, da, știu că i-ai lovit zdravăn. Parcă i-au înghițit norii. Nici urmă de erete nu se mai zărește. Să nu pierdem vreme. Până ori coborâ iar, să ne întărim o leacă. Apoi ținte iar luptă, că nu le vine la îndemână să se dea bătuți. Și stare și reți nelegiuiții. S-ar cuveni să ne spălăm o leacă și să-ți oblojezi rana. S-ar cuveni, s-ar cuveni, dar unde? Că-s numai stânci peste tot. Vino, cerbule, voinic. Te clătește în apa mea și pe loc de-i vindeca. Auzi, cerbule? Auzi? Un izvor cântător. Să știi că ăsta e izvorul voinicilor. Ai auzit de el? N-am auzit, dar l-am aflat la vreme. Să ne spălăm și să ne astâmpărăm setea ca cușpică zmeii. Ce bună e! Dar ce-i asta? Mă ridic din mine și capăt puteri noi. Și eu, și eu. Ce puternic mă simt. Acu se pice zmeii. De acu nu ne mai scapă ei. Iată-i, se întorc. Ascunde-te, să creadă că ne-am prăpădit. Să ne ascundem. Uite, uite, coboară, da. S-au prefăcut iar zmei. N-or fi pe aici. Aș, s-au prăpădit printre stânci. Că i-am scrijelit bine. Cerbul era mai mult mort decât viu. De-ar fi așa. Dar văzuși cum ne-a zvârlit până în inima norilor. Dacă nu eram ereți, praful s-a legeat de noi. A dat cu cele din urmă putere, asta-i. Da, flăcăul. Șapte inimi. Dacă sub buzdugane dormea, nici stâncile nu i-au venit de hac. Ei, taci odată că mă scoți din fire. Nu mai pomeni de el. Mai bine vezi de ceva de aleguri. Da. Rod de aur, dă-ne de mâncat și de băut. Ce mai bucate! De acum să te ții trai pe noi! Da, tot nu pricep cum au dat de urma noastră. Cum au aflat că suntem ereți? Iar încep, nu ți-a spus să sfârșești odată. Cum, necum, bine că a scăpat, asta-i. E năzdrăvan. Când îți spuneam eu că e năzdrăvan, nu ai crezut. Și acum mă doare fruntea. Mamă, ce mă doare. Auzi, auzi, noi loveam și el îl sforăia. Acum, unde-o fi? Halalți meu, a intrat frica în tine ca apa în ciobota de tăbăcită. Iaca, veni să tăbăcesc eu. Ai? Ce ai zis, Pogare? Să mă tăbăcești tu pe mine? Bă, tu ce? Vorbiști. Hai, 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 culcă-te. Ce? Vorbește, Iurea. Eu am vorbit, Smei. Eu am vorbit.
Dați-ne rodul de aur, ori îl luăm prin luptă. Rodul? Odată cu capul, auzi? Odată cu capul. Și capul mi-l apăr strașnic. Dă-l, Pogane, dă-i rodul, numai să ne lasă în pace. Ce să ne luptă, bă? Nu dă nimic. Nimic, da. Auzi? Hai! Da. Așa, așa. Dă-i, lupte asta. Pe ăsta lasă-mi-l mie, voinicule, ăsta mi-a spus și ablana. Tu ia-l pe celălalt. Așa! Ține tâlhanule! Iar îmi pica și în mână, smeule! Na! Na! Ține! Că de-acum nu m-ai mișcat! Pogane! Pogane! Dă-mi-o frunze! Dă-mi-o frunze! Să ne prefacem în erez, dă-mi-o frunze altfel! Nu, nu mai am! Am pierdut-o din grabă! Nu, nu te lăsa! Nu te lăsa! Da, cum era să se apere? Că unde da cerbul cu coarnele în Bogan de mi-l zvârlea până la marginea cerului. Apoi se repezea la Grozan de mi-l bușea și mi-l zvârlea și pe ăsta. Că unul pica, altul zbura, iar Gorunaș croia cu nădejde când pe unul, când pe altul. Așa luptară ei 3 zile și 3 nopți, până ce învinseră pe zmei și le luară rodul pământului. Acum ce facem cu ei? N-aș vrea să-mi spurc mâinile cu sângele lor. Și dacă îi lăsăm așa, cine știe ce le mai dă prin minte? Ia că strig la bunicul meu, Moș Stâncă, să crape așa. 2 lespezi și să-i prindă în menghina lor. Așa. O să ne ajute bucuros. Moș Stâncă! Moș Stâncă! Ei, cine mă stinde? Eu, cerbul! Fii bun și crapă 2 lespezi, că-ți adusei Procon, 2 zmei paralei, să șadă vremea pe ei. Zmei să-ți ne poate? Da! Zmei adevărat? Parcă nu-mi vinea crede. Iată, așa zâmi Colea, la rând să-i spele apele și vânturile că surdele legii. Așa! Hai, voinicule, ia-l! Așa, Pogane, copăce! Copăce! Uite ce loc minunat am găsit! Așează-l și pe ăsta lângă frate, să-i fie de Hai și tu! Hai, că aici de voi! Chiar așa! Las că am eu grijă de ei! Cu vremea s-or preface în stane de piatră! Să nu uite lumea că am fost și zmei pe pământ! Așa! Bine că a dus-și vorba de pământ! Muma pământului! Hai, cerbule, hai să-i întoarcem rodul, că o fi tare necăjită de pierderea lui. Așa-i, voinicule. Hai, încarecă și la drum! Îți mulțumim de ajutor, Moș Stâncă. Să trăiți, voinicilor. Dar dacă e așa, grăbiți-vă, că aveți tare mult de mers. Așa. Și vedeți de rodul acela, să nu mai pice în mâinile zmeilor. Cu bine, Moș Stâncă! Cu bine, Moș Stâncă! Și cerbul porni iar la goană. Merse până ce ajunse la muma pământului. Dacă văzu aceasta rodul de aur nevătămat, întinerii de bucurie și suflă odată peste el că se umplu tot pământul de bucate. Dacă nu credeți cele din poveste, încălecați pe cerbul năzdrăvan și mergeți până la capătul lumii să vedeți zmei care de bună seamă acum cu totul și cu totul de piatră. Ați ascultat Gorunaș cel isteț, scenariu de Viorica Nicoară după un basm popular. În distribuție Ludovic Antal, Ion Caramitru, Victor Handoca, Gheorghe Condeescu, Boris Ciornei, Aurel Ghițescu, Sebastian Radovici, Marga Chicoș, Camelia Stănescu, Gheorghe Novac. Înregistrare din anul 1965.